Vă salut, prieteni! Bun găsit la un nou clip. Exact cum v-am obișnuit, vorbim tot despre pomi fructiferi. În această perioadă este foarte mult de muncă. Din acest motiv nici eu nu prea am postat, pentru că, exact cum observați și aici, mai avem și treabă de făcut. Dar pentru cei care vor să afle cam ce ar trebui să facă unui prum să-i rodească, fie el mai tânăr, fie el mai bătrân, în acest clip vă dau câteva sugestii, nu dau sfaturi, și prin aplicarea lor ajungeți la niște rezultate pozitive. Vedeți, asta aici este o livadă de prun gras. O livadă care are undeva la vreo 130-140 de pomișori. Sunt și mai mici, și mai mari, și mai tineri, și mai bătrâni, dar în general sunt pomi plantați în urmă cu 13-14 ani. Exact cum se observă și acești prunișori. Prun gras, pentru că aici în zona Prahovei prunul gras îi merge foarte bine, fiind într-o zonă de deal. Prunul gras, prunul vânăt, chiar și darjanul merg foarte bine în zona noastră, zona de deal. Și pentru cei care vor să-și planteze pe viitor, chiar le recomand aceste soiuri, pentru că sunt niște soiuri rezistente la boli dăunători și la schimbările climatice pe care le observăm mai mereu. Deci ce observați dumneavoastră sunt niște prunișori grași. În această imagine avem un prun pe care l-am curățat acum câteva ore. Bine, de fapt am curățat toată livada în 2 zile. Și în această perioadă, mai ales în aceste lucrări de întreținere, după ce pomul face frumoasa vârstă de 5 ani, noi facem decât lucrări de întreținere. Adică tăiem din pruni doar ramurile bolnave, vizibil, ramurile care sunt rupte, pleznite. Avem grijă ca înălțimea pomului să nu exagereze, adică îl ținem jos undeva 3,5 metri maxim. Interiorul pomului să fie liber, plus acei lacomi. Oameni buni, observați aceste pete de culoare verde. Deci se poate observa că au fost aplicate acele complexe chimice. Deci primul pas ca un pom să-ți rodească este să îi oferi și lui papa, mâncare. Niște complexe chimice care în această perioadă nu este indicat să le mai punem. Această intervenție se face cu 4-5 săptămâni înainte de înflorirea pomului. Și undeva prin luna iunie, chiar iulie, dar se pot administra chiar și toamna. Deci complexele chimice, de ce nu chiar și îngrășământ natural. Se pot observa în jurul pomilor urmele care au rămas, adică vegetația este mult mai aprinsă la culoare și mai bine dezvoltată. Deci complexele chimice fac foarte bine și ajută pomul să se și dezvolte, să ducă și fructele până la coacere, adică să rămână acolo sus în pom, plus pomul are destulă hrană ca să ajute fructele să se dezvolte, adică să fie de o calitate superioară. Un alt pas ar trebui să ținem cont de tăierile care se fac periodic, cum vă spuneam mai devreme, tăieri care se fac de formare până la 5 ani și de întreținere până la 20 de ani, să spunem. După aceea urmează tăieri de regenerare, tăieri care vor aduce un plus de forță în pom, adică îl vom întineri ca el să rodească mult mai mult. Mare grijă trebuie să avem și când vorbim de lichidele care trebuie administrate, adică apă. În ultimul timp ne confruntăm cu o secetă extraordinar de grea. Precipitațiile sunt din ce în ce mai rare. Ceea ce trebuie neapărat să luăm în calcul este udarea pomilor. La fel, prin udarea pomilor vom avea parte de recolte. Mai puțin bogate sau mai bogate. Depinde și de gerurile târzii și schimbările climatice, exact cum v-am spus. Deci, administrând apă, avem un plus față de cei care nu administrează periodic
apă pomilor, venim cu un stimulant, fie el de creștere, fie el chiar de întreținere, să spunem așa. Ca o paranteză, și apa pe care o punem, trebuie să o punem la pomișor, în cazul în care este un pom mic, la o rază mai mică față de baza tulpinei, în cazul în care este un pom mai mare, la o rază mai mare, pentru că sistemul lor radicular diferă de la un pom mai tânăr față de un pom mai bătrân. Sunt câțiva pași pe care i-am enumerat, pe care noi, dacă îi urmăm, vom avea succes. Adică vom avea niște rezultate pozitive. Ceea ce vedeți dumneavoastră aici, în această livadă, acești pomișori o desc anual. Anul trecut a făcut undeva la vreo 2 tone și ceva, doar că prunele au fost mici, de slabă calitate, din cauza secetei. Dar s-au recoltat și 6 tone și jumătate, poate chiar mai mult, în anii mult mai ploioși și anii buni, cum spunem noi. Tratamentele aferente perioadei. Știți că majoritatea spunem, păi mai stropesc. Oameni buni, bolile și dăunătorii au devenit din ce în ce mai prezenți și prezente la noi în Livezi și prin grădinile de zarzavaturi și absolut tot ce avem noi prin gospodărie, prin grădină. Așa că sunt mai mult decât indicate tratamentele. În această perioadă, după tăieri, se aplică substanțe pe bază de cupru. Apoi, la o perioadă, aici diferă de la om la om, fiecare cum dorește, la o perioadă bine stabilită, eu fac undeva la 2 săptămâni distanță, am stropit cu un ulei horticol și un insecticid. Deci fiecare face cum dorește. Eu vă explic doar ceea ce fac eu. Și doar așa, pomii pleacă cu dreptul, să spunem, în această aventura unui sezon care începe acum cu intrarea lor în vegetație, perioada primăverii. Mulți o să spună că acești pomi pe care îi vedeți dumneavoastră sunt puțin cam încărcați de ramuri și ar trebui puțin mai lejeri. Să știți că este doar o impresie. Ei sunt destul de bine aerisiți. Și poate observați, toate zonele coroanei sunt bine garnisite cu ramuri de rod. Ceea ce ne arată că pomișorul, sigur 100%, o să aibă parte de rod și în acest an. Aerisirea interiorului, mai ales, interiorul coroanei vorbesc, și crearea mediului perfect, ca soarele să intre în coroana lor, este cea mai bună soluție când vorbim de o prevenție, să spunem, a unor boli să se instaleze. Pentru că prin soare și prin activarea curenților de aer eliminăm umezeala. Umezeala care este una dintre cele mai bune căi ca o boală să se instaleze în pomii noștri. Așa că, oameni buni, încercați ca pomii dumneavoastră să fie cât mai lejeri. Dar aici vorbim de niște pomi de industrie, de niște pomi fructiferi, unde vrem cantitate. Bine, și calitate, mă gândesc. Așa că încercați, dacă doriți să aveți calitate, să lăsați pomul puțin mai lejer, mai aerisit. Iar dacă doriți cantitate, puteți urma exact ceea ce vă arăt eu, aceste moduri de a forma coroană. Ceea ce vedeți dumneavoastră aici este o coroană simplă de format. Pomii au fost scurtați la fel cum îi scurtez eu și mulți mă contrazic și spun că nu este bine, dar fiecare are dreptul la părerea lui. Îi scurtez vargă și exact cum observați și lângă, la vecinul, pomișorii au început să arate exact cum ar trebui să arate un pom într-o livadă. Ca să nu mai lungim vorba, toate cele bune, un an cât mai bogat, sănătate tuturor și credeți-mă, pomicultura, să spun așa, este una dintre cele mai frumoase și atrăgătoare pasiuni pentru o anumită categorie de oameni. Toate cele bune vă doresc!